Ghiocelul rătăcit. Bună dimineața, rază de soare! Și ție, vecină floare! Bună dimineața, îi răspunse trandafirul. Dar tu cine ești? Sunt un ghiocel. N-am mai auzit de numele acesta. Știi, eu vestesc primăvara. Nu se poate. De ce zici asta? Acum suntem la sfârșitul lunii august. Uită-te la frunzele copacilor. Încep să îngălbenească, semn că se apropie toamna. Ce aiurit, își zise în gândul său trandafirul, ridicându-și petalele în sus. Pe acolo trecea în zbor porumbelul aripel, în vizită la unchiul său Pan Argintie. Nici nu ateriză bine pe ramura teiului, unde își avea cuibul unchiul său, că și auzi un plânset. Salut, nepoate, ce vânt te aduce pe la mine prin oraș? Mi-era dor de locurile pe unde am copilărit. Ia spune-mi, ce-i cu plânsetul acesta? Eu n-am auzit. Ți s-o fi părut? Bătură aripa prietenește și apoi intrară în cuib. Pan Argintie își construise un cuib mai deosebit, în formă de corabie. Era spațios și bine căptușit cu crenguțe și puf. Plânsetul se auzi din nou și de data aceasta îl auzi și Pan Argintie. Vine de jos, din mica grădină amenajată în fața blocului. Se uitară amândoi cu atenție și zăriră un ghiocel. Ghiocei? Vara? Cum se poate, unchiule? Zburară lângă micuțul ghiocel și îl întrebară de ce plânge. Am greșit anotimpul. Trebuia să răsar la începutul primăverii. Ce mă fac acum? Mi-e atât de cald și sunt singur. Frații mei ghiocei nu s-au trezit încă din somn. Cred că știu la cine trebuie să mergem, zise aripel. Barza Cora a călătorit peste mări și țări. Știe multe legende și cântece de leac. Poate va veni de hac și încurcăturii acesteia. N-avem timp de pierdut, zise Pan Argintie. Rămâi cu bine, micuțule ghiocel, și ai încredere în noi. Vom face tot ce putem ca să te ajutăm. Peste o jumătate de oră, cei doi porumbei ajunseră în satul unde locuia Barza Cora. Erau istoviți de atâta zbor. Bine ați venit, prieteni! N-am mai avut de mult musafiri așa de seamă. Avem nevoie de ajutorul tău, dragă prietenă. Povestește-i tu, aripel, ce s-a întâmplat în timp ce eu îmi trag sufletul. Uf, ce căldură! Azi dimineață am văzut un ghiocel în fața blocului. Tare supărat sărăcuțul că și-a greșit anotimpul de înflorire. Știi cumva ce-i de făcut? Eu știu cum să ajut păsările să-și repare vreo aripă, să învețe un nou tril, ori vreo schemă deosebită de zbor. Florile au tainele lor. Ele sunt mai sensibile. Misterul și seva lor creatoare se află în sămânță. Așa cum noi, păsările, ieșim dintr-un ou, florile ies dintr-o sămânță. Ele au o strânsă legătură, prin rădăcini și cu pământul din care răsar. V-aș sfătui să mergeți la stejarul singuratic. Se crede că ar avea 200 de ani. Înțelepciunea și bunătatea sa sunt cunoscute în tot ținutul, iar ghindele acestui stejar bătrân au vindecat până acum multe păsări. Unde îl găsim pe stejarul singuratic? Cam la o zi de zbor de aici, spre sud, veți găsi o pădure de fagi. Și în mijlocul pădurii, un deal acoperit cu iarbă și mușchi moale. În vârful dealului se află stejarul singuratic, dar aveți mare grijă, căci la baza dealului bate un vânt ce formează vârtejuri puternice. Încercați să zburați cât de sus puteți și să nu vă opriți deloc pe deal, oricât de îmbietoare v-ar părea iarba. Îți mulțumim tare mult pentru sfaturi, Cora. La revedere! La revedere, prieteni!
Aripel și Pan Argintie porniră din nou la drum. De data aceasta aveau de zburat mai mult. S-au oprit de câteva ori pentru a mânca boabe de grâu rămase pe câmp sau pentru a bea apă din vreo băltoacă rătăcită. Privește, unchiule, se lasă noaptea peste câmp și se face frig. Unde vom înnopta? Să nu ne pierdem speranța. În acel moment se auzi o bubuitură, semn că se apropia ploaia. Primii stropi căzură reci pe aripile lor obosite de atâta zbor. Hei, voi de colo, veniți aici sub ramurile mele. Cine a vorbit? Sunt chiar sub voi, vorbi din nou puiul de nuc. Aripel, uite și patul din seara asta, zise Pan Argintie. Nucul îi primi protector sub ramurile sale și îi acoperi cum putu mai bine cu frunzele lui mari. Dimineață, porumbeii se treziră plini de energie. Îți mulțumim, puiule de nuc, pentru găzduire. Cu plăcere, unde vreți să ajungeți? La stejarul singuratic. Mai aveți foarte puțin de zburat și veți vedea dealul pe care stă maestos stejarul cel bătrân. Mult noroc! Aveau nevoie căci se pornise un vânt strașnic. Porumbeii își adunară toate puterile și zburară sus, sus, până la norii cei pufoși. Apoi au aterizat ușor la rădăcina marelui stejar. Bună ziua, prieteni! Care vă este povestea? Îi întrebă stejarul singuratic. Noi am venit să te rugăm să ajuți un ghiocel care a înflorit ieri. Înțeleg, zise stejarul, mișcându-și grațios frunzele. Luați aceste două ghinde. Și își coborî una din ramuri până ce atinse pământul. Ghindele care căzură păreau ghinde obișnuite, însă nu era așa. Dar ce este așa special la ghindele acestea și cum îl vor ajuta pe ghiocel? Întrebă Aripel. Ghindele mele au pulbere de stele în ele. Cum este posibil? Să vă explic. În fiecare noapte, cu lună plină și cer senin, stelele picură peste mine pulbere fină, aurie, ce cade lin peste ghinde. Va trebui să-l acoperiți pe ghiocel cu căciulița uneia dintre ghinde și el va reveni pe loc la stadiul de sămânță. Și cu cealaltă ghindă ce facem? Întrebă curios Pan Argintie. Lăsați-o să cadă în grădina blocului de unde v-ați început călătoria. Acolo va răsări un stejărel frumos. Și acum atingeți-mi frunzele de pe ramura cea mai de sus. Pan Argintie și Aripel, fiecare cu câte o ghindă în cioc, atinseră frunzele stejarului singuratic și în câteva secunde se treziră lângă ghiocel. Nici nu am apucat să-i mulțumim bătrânului copac. V-ați întors! Ați aflat ceva? Stai liniștit, totul va fi ca înainte. Aripel îi puse căciulița ghindei peste petalele albe și în aceeași clipă se făcu o lumină puternică, iar ghiocelul dispăru. Stejarul singuratic avusese dreptate. Ghiocelul a revenit la forma de sămânță și va înflori așa cum trebuie la primăvară. Aripel și unchiul său Pan Argintie erau fericiți că l-au putut ajuta pe ghiocelul rătăcit în alt anotimp, iar primăvara următoare s-au bucurat și mai mult când, alături de ghiocel, în grădina din fața blocului a răsărit și un lăstar de stejar.